negociază funcții, se ascult cuțitele pentru moțiune. Dar în timp ce voi aici vă jucați de-a demiterea, ar trebui să vă opriți o secundă și să priviți adevărul în față. Pentru cine faceți acest spectacol? Ați ajuns într-un punct în care jos guvernul a devenit un sport național care nu mai vindecă nicio rană. Da, acest executiv a tăiat, a gestionat prost, a creat dezastru în multe sectoare și a pierdut contactul cu realitatea. De aceea suntem aici. Dar întrebarea care mă bântuie pe mine și pe care și-o pun milioane de români de acasă este alta. Ce puneți în loc? Istoria noastră recentă este un cimitir al guvernelor de sacrificiu, care au venit după alte guverne dezastruoase. De fiecare dată ați promis că cel care vine va face lumină și de fiecare dată ați demonstrat că ați schimbat doar lupul cu blana unui alt partid. Românii s-au săturat să fie spectatori la un joc de scaune în care ei sunt singurii care rămân mereu în picioare, obosiți și umiliți.